Bine ai venit la praf de copt. Fac acum tiramisu, o prăjitură răcoritoare cu blade pișcoturi însiropate în cafea și o cremă mascarpone fină și ușoară. Pentru blat îmi trebuie 32-34 pișcoturi și 2 lingurițe de cacao. Pentru cremă, 4 gălbenușuri, 190 de grame zahăr pudră, 500 de grame mascarpone și 400 ml frișcă lichidă. Iar pentru sirop, 280 ml espresso, 2 linguri de zahăr și 50 de ml vin Porto. Întâi am făcut cafeaua, un espresso tare pe care îl amestec cu zahăr și vin și amestec din când în când să se topească zahărul. Las cafeaua deoparte să se răcească. Trebuie să fie complet rece când asamblez tiramisu. Până se răcește cafeaua, pregătesc crema. Pun în vasul robotului gălbenușurile și zahărul pudră și mixez la viteză mică 20 de secunde să se omogenizeze. După care mixez la viteză mare 4 minute până se topește zahărul și compoziția are culoarea galben pai. Adaug crema mascarpone și mixez la viteză mare până se întărește compoziția, circa 2-3 minute. Între timp am bătut frișca lichidă. Schimb telul de la robot cu paleta, adaug frișca peste crema mascarpone și mixez la viteză medie doar până se omogenizează 30-40 de secunde. Pun crema într-un castron și o las la frigider cel puțin o oră. După ce s-a răcit crema, asamblez prăjitura. Iau o formă de tort de 22 pe 25 de centimetri. Folosesc o formă fără bază ca să pot să scot forma. Am pus folie de acetofan pe marginile interioare ale formei. Înmoi pișcoturile pe rând în siropul de cafea și le așez în tavă unul lângă altul. Le rotez de 2-3 ori cel mult în cafea pentru că nu vreau să se înmoaie pișcoturile prea tare. Vor trage umezeală și de la cremă, așa că e suficient să-i rostogolesc de 2-3 ori. Mai îmi rămâne un spațiu mic în formă, așa că tai un pișcot în jumătate, pe lungime și îl strecor între celelalte pișcoturi. Am folosit la bază 17 pișcoturi pe care le-am pus pe 2 rânduri. Torn peste pișcoturi jumătate de cremă și nivelez cu o spatulă cu lama dreaptă. Pun al doilea strat de pișcoturi, le înmoi pe rând în siropul de cafea și le așez ca la primul strat. Torn restul de cremă peste al doilea strat de pișcoturi și nivelez. Las tiramisul la frigider cel puțin 12 ore. După ce scot prăjitura de la frigider, scot forma de tort, cu atenție să nu stric prăjitura, că e foarte delicată. Presar pe tiramisu un strat generos de cacao. Pun cacao chiar înainte de a tăia prăjitura, stratul de cacao arată mult mai bine când e proaspăt. Tiramisu e gata, așa că desfac ușor folia de acetofan și îmi tai o porție.